Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analbat. În acest tutorial vreau să răspund la o întrebare, pare simplă, dar e foarte, foarte încărcată de conținut. Întrebarea sună așa: de ce se adună frunzele la măr? Întrebarea a venit atât pe comentarii cât și pe telefon. Pe telefon mai puține întrebări vin pentru că telefonul nu este atât de prezentat public. Și asta din cauza că avem și noi foarte mult de lucru, producem ca să vindem, să trăim și noi. Deci este o justificare, să spun așa. Cu toate că ar fi mult mai bine dacă aș putea să răspund la toate întrebările telefonic. De ce? Pentru că acolo pun și eu întrebări suplimentare ca să vedem care este aspectul general, care sunt factorii și așa mai departe. De fiecare dată când apare o problemă, sunt cel puțin 5-6 întrebări care trebuie spuse și un răspuns primit de la dumneavoastră ca să putem să ajungem la o concluzie, să dăm un verdict corect și eventual să dăm și un sfat ce se poate face. Deci, de ce se adună frunzele la măr? La prima apariție, așa să spune, la primul impuls, am putea spune că da, este înțepătură de afide, de purici, de păianjeni, de puricile melitări și așa mai departe. Care de ce face? Înțeapă frunza, de regulă în partea de jos, în partea inferioară a frunzei, iar frunza răspunde prin a se aduna. De ce? Pentru că substanța care o elimină acele insecte produce toxicitate în zona respectivă și atunci frunza reacționează. Dar vedeți dumneavoastră, prin telefon am reușit să pun câteva întrebări suplimentare și am spus așa: frunza atunci când se adună, cum este? Își schimbă culoarea? Are culoarea verde sau are culoare ușor gălbuie sau este cu puțin roșu pe ea? Este adunată mai strâns? Este adunată puternic sau să fac niște păți gofrate? Și din întrebări și răspunsurile primite prin telefon am ajuns la concluzia că de fapt nu este vorba despre înțepătură. Și am mers pe teren la noi să prezentăm de fapt acest aspect pentru că problemele dumneavoastră sunt și la noi. Nu avem alte probleme și nu trăim în alt mediu. Aceleași probleme le avem și noi ca și dumneavoastră și numai că noi, fiind prezenți și trăind în livadă, le observăm de mai mult timp și căutăm să vedem care este motivul. Și am ajuns la următoarea concluzie. Ne apropiem cu camera un pic. Aici suntem la un măr florină, ca și soi. Și o să vă spun și de ce am specificat acest lucru. Suntem pe data de 1 iunie. Vedeți așa, avem frunze strânse, cu aspect gofrat. Vedeți dumneavoastră cum este aceasta așa. Avem și altă frunză, tot așa adunată, mai puternic, mai mult învăluită, vedeți? Sunt două aspecte. În primul aspect aici nu avem modificare de culoare, frunza este în verde închis și dură, foarte dură. În celălalt aspect, vedeți, frunza este modificată ca și culoare, cu galben mult, verde mai puțin, avem și roz spre roșu în zona asta și aici avem de-a face clar cu un atac de insecte. Aici avem atac de insecte, vedeți? S-a făcut tratament, insectele au murit, aici a fost atacul clar de insecte. Întrebarea de la dumneavoastră este clară. Frunza nu este îngălbenită, nu este modificată ca și culoare, în schimb are aspect gofrat și crapă frunza. Crapă ca plasticul, așa spunea unul din urmăritorii mei pe mesaj. Și haideți să vedem cum arată una mai clar, mai evident. Uitați aici, vedeți? E ușor adunată, este gofrată, și părțile acestea necrozate, de fapt, sunt ce? Sunt părțile care au crăpat pe partea interioară a frunzei, vedeți dumneavoastră? Au crăpat, după care s-au necrozat. Și uitați, când întind frunza, acum crapă în continuare. Vedeți? S-au format aceste crăpături. Luăm altă frunză, să vedem mai clar. O frunză, vedeți cum este gofrată, nu și-a schimbat culoare, este un verde intens, puternic, și o întindem frunza acum, se vede cum crapă, da? Acest aspect, acest fenomen, îl întâlnim doar la unele soiuri, deci nu la toate soiurile de măr. În comentariu primit acolo spunea domnul că are un măr florina cu situația asta. Să știți că situația asta se întâlnește la mai multe soiuri, dar nu la toate soiurile. Și haideți să vă arăt un soi care are și un soi care nu are această situație, la care nu întâlnim această situație. Aici am un măr de vară. Am mai spus de mai multe ori, nu știu ce soi este, un măr de vară foarte bun, mare, gustos, roșu cu mov, așa să spunem.
este foarte puternic atacat de acest aspect, să spunem așa. Este în masă, deci doar vârfurile acum, de o săptămână a început să pornească altfel. Vedeți? Frunza deschisă, dar și acum întâlnim aici situația asta. Deci de câteva zile. Uitați cum se face frunza. Deci începe să se strângă. Iar frunzele vechi care au avut aspectul ăsta, a crăpat, a necrozat și s-a spart frunza practic. Frunzele astea sunt compromise. Așteptăm acum să crească aceste vârfuri noi ale stărilor care să compenseze partea vegetativă. Haideți să mergem la alt pom să vedeți alt aspect. Aici avem un măr de vară altoi pe un golden delicios. Deși aici avem un golden delicios la tulpină, a fost un măr golden delicios, crescut și am altuit la nivelul ramurilor de schelet. Aici, în partea dreaptă, am un golden delicios, care a fost altuit tot așa cu măr de vară, dar nu am mai dat de sub altoi alte ramuri, sau nu am lăsat eu. Și aici e complet un un măr de vară. Deci este un măr de vară complet. Frunzele sunt cu aspectul ăsta crăpat și crapă în continuare, până în partea superioară, decât partea de vârf acum se vede că se apucă de treabă să-și revină. Pot să menționez că am făcut tratamente corespunzătoare pentru rapă în făinare, inclusiv insecticide care trebuiau pentru purici. Dar ne uităm acum la acest măr care a fost altoit pe un golden delicios și vedeți dumneavoastră, partea superioară aici are această problemă cu frunzele, vedeți? Are această problemă. Ia uitați cum crapă ca plasticul. Iar în partea inferioară, unde avem câteva ramuri date de sub altoi, deci a rămas golden delicios, vedeți, frunza este foarte clară, nu are problema asta. Uitați-vă aici, nu are niciun fel de probleme și sunt frunzele mai vechi, nu sunt proaspete. Deci nu avem aceste probleme. Deci asta e dovada că nu toate soiurile au problema asta. Explicația este în felul următor. Pe partea inferioară a frunzelor avem celulele stomate, care se înmulțesc odată cu creșterea frunzelor. Temperatura scăzută blochează această înmulțire a celulelor stomate, cele care respiră și care transpiră. Rămânând în urmă, datorită de temperaturilor reci, cum a fost anul acesta, a fost un an deosebit. În fiecare an aceste soiuri au problema asta, dar o au doar în prima parte a primăverii, atunci când apar primele frunze și apar brumele târzii de primăvară. Atunci tot etajul de frunze suferă de acest aspect. După care răstare cresc, frunze noi, nu mai avem probleme. Dar anul acesta, 2025, a fost un an deosebit. Temperaturile reci au continuat până la sfârșitul lunii mai. Și atunci, această problemă a evoluat în continuare și la următoarele generații de frunze. Celulele stomate nu au putut să se mulțească, partea exterioară a frunzei, epiderma, s-a dezvoltat normal, în schimb celulele stomate nu au putut să se mulțească. Și atunci au rămas blocate, frunza s-a dezvoltat partea superioară, a crăpat, după care s-a necrozat și în urma necrozării se sparge frunza. Deci, nu este o boală, nu este o viroză la care să intervenim cu anumite substanțe fungice ca să o blocăm. Tratamentele sunt de prisos. Nu are rost să facem fitotoxicitate pomului, nu are rost să facem risipă de energie și de substanțe, pentru că acest proces este datorită climei, a temperaturii aerului. Ăsta este răspunsul pe care pot să vi-l dau la acest aspect. În cealaltă situație, v-am prezentat mai înainte, atunci când frunzele sunt adunate, dar au o culoare modificată, este clar că avem de-a face cu atac de insecte și atunci am recomandat eu în alte tutoriale care sunt tratamentele potrivite, cu toate că și în cazul ăsta avem multe mesaje în care oamenii spun că nu se mai găsesc substanțele respective. Da, așa este, substanțele, o parte din ele se anulează, apar altele noi, care sunt aprobate și așa mai departe. Dar dumneavoastră trebuie să aveți grijă de fiecare dată să urmăriți momentul aplicării atunci când invazia începe mai bine și să cumpărați produse țintă, adică cele care sunt destinate insectei sau bolilor respective. Nu la întâmplare.
Foarte multă lume m-a sunat, mi-a dat și mesaje în care spune că a dat cu o anumită substanță, cu o anumită insecticid, fungicid și nu a avut niciun efect. Da, pentru că nu a fost substanța adecvată pentru boala sau insecta respectivă. S-a dat cu substanțe care atacă fluturii în cazul atacului de purice. La purice una, la fluturi alta. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi. Consider că v-am putut veni de ajutor, răspuns la întrebările dumneavoastră. Dacă v-a plăcut și considerați că v-am lămurit această situație, vă rog să dați un like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o până acum, sunteți nou venit în acest canal, să distribuiți pentru că mă ajută foarte mult. La revedere și succes pe toată linia!